În trai test cu Microlino, mașină full electric, mașină de 2 persoane, se comportă foarte bine în oraș. Fuge, consumă puțin, merge aproape 3 ore și nu a consumat decât 23% din 100%. Consumă la sfert acum cum e și am 65 la oră. Destul de ok. Sunt cu consumul pe sfert. Am 70 la oră, la sfert de pedal. Sunt la Fântâna Miorița, aproape de Casa Presei Libere. Mă duc să predau Microlino la Auto Vision, care mi-au dat-o să mă plimb cu ea 3 ore. A fost o adevărată aventură. Super!